Salutare! Astăzi vreau să discutăm un pic despre noua gamă de sandăluțe Biomechanics pentru sezonul 2025. Avem câteva noutăți și anume pe partea de sandăluțe wider. Acum avem și acest calapot mai lat pentru zona de sandăluțe. Avem mărimea 205 disponibilă pentru cele de BioGateo, dar doar cele din piele, și cele de Canvas au rămas în continuare 18-24. Dar după cum bine știți, Canvas este un pic mai mare și un pic mai lat față de cele de piele. Schimbările se află și pe partea de talonet. Anumite modele de Canvas au un talonet mai moale. Acesta acum se pare că este și absorbant. Putem observa aici pe spate de proprietățile talonetului și nou acum avem faptul că este și absorbant. Probabil că este un alt burete mai moale în interior ce facilitează și acest aspect. O altă noutate este talpa de interior pentru sandăluțele din piele, inclusiv cele wider. Acum avem un material mult mai moale, după cum vedeți, în momentul în care apeși se simte mult mai flexibil și talpa aceasta este una nouă folosită pentru partea de sandăluțe, dar am observat și o nouă diferență pe partea de susținere și anume, deși aceasta este o susținere nouă, avem aici un material mai dur ce permite o susținere mai bună pe partea de călcâi. Toate aceste sandăluțe, dar și multe alte modele Biomechanics, le puteți găsi și în magazinul nostru din Crângaș, deschis recent, dar și în cel din Amurgului din Popești de Ordeni, pe care deja presupun că îl cunoașteți.